Salutare toată lumea, eu sunt Voidar și bine ați venit la un nou episod din seria noastră de Survival Games. Suntem aici pe serverul Spain și what the fuck ce-i cu skin-ul ăsta? Nu mă întrebați, nu mi l-am pus eu, e skin-ul de la Bad Lion. Mi s-a băguit serverul, ceva de genul, cred, și mi-a dat efectiv disguise-ul ăsta de căcat. Cu skin-ul ăsta. Și mă disperă, frate. E a doua arenă cu skin-ul ăsta și e urât rău, nu-mi place deloc. E urât cu spume, are ochii, nu se asortează deloc, nu se asortează ochii cu tricou, cu de toate alea, nu se asortează nimic în skin-ul ăsta, cu nimic. Mierda. Ceea ce nu îmi place. Nu mă bați tu, cârparul. Vino cu a. Mulțumesc. Ok, bun. Așa, bun. Fac. Suntem pe par 72 pe Spain. Bă, frate, ce-s cu Tier 2-urile astea? Pantalon, dă, mă! Nu mă întrebați ce-s cu Tier 2-urile astea și cu fantomele și cu skin-ul, cu toate alea, bă. Eu nu știu ce are Bad Lion-ul efectiv. S-a prostit Bad Lion-ul, nu știu. În fine. Apa aici nu pot să intru. Fac, pe Bad Lion nu mere. Mamă, cât de șmecher să aruncă un item. Tier 2-ul ăsta, fiți antenă cum îmi dă ceva de cârpă sau de gold în Tier 2, într-un Tier 2, ce v-am zis? Ceva de cine, aproape de gold. Pantaloni, bă! Uite roșii, din Tier 1 îmi dă și roșii pantaloni, măcar de leather să-mi dea. No, acum, uitați, în Tier 2, în Tier 1, în Tier 1 îmi dă de toate, aproape. Ce dracu. În fine. Lăsăm la o parte skin-ul și astea. Nu știu ce să zic, fraților, despre Avatar. Efectiv zice că îl tot face și Apple, dar nu mi l-a mai făcut. Până la urmă o să-l facă, cred. Nu știu, acum nu cred că are timp sau ceva de genul. În fine, o să facă. What the fuck? Ce cu fantomele astea? Sabie de fier, haideți. Hai să mă duc să-mi fac o sabie de fer. Pantalonii n-am și alții mai buni, din păcate. De fapt, stați un pic. Am făcut și noi un kill la început. Astea sunt temele pe care le-am aruncat. Au schimbat mult pe Bad Lion, frate. Par 72. Cuchiul ăsta o să-l arunc. Un tip? Nu, e o fantomă în călduri. Mai multe cuchiuri. Nu mă întreba ce-i cu skin-ul, nu știu, habar n-am. Bug de la server, că eu pe ăsta nu că skin-ul meu normal nu o să mi-l schimb. Acu e un tip acolo. Că îi se vede bounty-ul. Da, e cârpar. Într-un fel și eu scrăpar. Nu știu, cam pantalonii ăștia n-aș paro de tot. Uite un tip full fier. Pa. Nu cred că mai pot să iau boțul ăla în vecii vecilor. Mamă, mă cac pe mine. Mi-a murit un player. Nu știu de ce le arată player ca 0,5 HP sau ceva de genul. Uite și cârparul, mamă ce tupeist e, mă, ești nebun. Vino cu a. Ok, am căcat cârparul.
Ușor, mă. Hai că iau eu săgețile. Bă, frate, ce nimerește ăsta atâta? Trebuie să fug de tipul ăsta, ești nebun. Că ăsta mă bate și... ăsta o să mă bat. Fiți antena de nu. Nu știu dacă mai filmez altul. M-a lăsat, nu mă lasă normal, a prins boală pe mine. A prins boală pe pantalonii mei de cărpă. Măcar ce are sabie de stone, cred. Marș, mă, de aici, marști. Vino. Normal că ai hack. N-are cum să dea un tip așa de bine. Îl duc undeva, nu știu. Hai la spawn și tipul e frumos la spawn. Are speed hack. Am scris frumos în perioada asta anului la spawn, tipule. Nu știu, vrei să mergem? Uite un tip acolo frumos. Ia cunoaște-te cu el mai bine. Bă, nu spune că și tipul ăsta pleacă. Ah, m-a lăsat. În sfârșit m-a lăsat. Hai, mă, mai ești șmecher. Normal că ești șmecher. Oh, rect, easy peasy, lemon squeezy. Cablu. Ok, am scăpat de tipul ăsta. S-a pus cu nenea voider. Asta poți și dacă te pui cu nenea voider. Învățați. Cred că îl postez așa, nu știu. Bă, unde sunt toți plebierii? Nu spune că e vreun invizibil, că mor aici. Mai suntem 3, ăștia 2. Sunt timer, normal. Ba nu. A băgat ghepăl. Vino, mă. L-am băgat în foc, l-am băgat în foc. Acum fug. GG, fraților, am câștigat. Deci da, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like pentru skin-ul ăsta retardat de gay, efectiv. Deci da, nu uitați să apăsați butonul de like, eu am fost Voider. Până data viitoare v-am salutat toți. Ciao, am făcut și 4 kill-uri.